Acum asta. Bă, merge prea greu! Cu ăla mă ia. Doamne. Bă! Fițar! Bă, eu apăs cât de mult pot! Bă, nu se mai poate. Încerc să păște la cuțit, dar nu pot. De-abia acum acționez. Fițar. Ok. Nu vine să cred. Bă, și-a fost și pe al doilea loc. Ia stați un pic, aia. Da, 420. Mi-a mai pus un pic. Și nu mi-a dat bani. Să vă spun logica. Fiindcă îți dă mai mult la experiment și nu-ți mai dă ceuri. Abia acum am înțeles. Și acum o să ieșim. Și un mic tutorial. Așa. Un pic. Băi, m-am dat să aud toată casa, jur. Jur, pur. Că să aud toată casa, nu poți să-i mai încet. Uite acum, intrați pe... Mamă, te rog eu. Ce mai vrei? Să dai un pic mai încetul. Da, lăsați. Nu băgați de seamă. Uite, intrați pe aplicația YouTube. Așa. Și vedeți acest plus din mijloc. Apăsați pe el. Și aici, încarcă videoclipuri, transmite live, creează un... Scuzați-mă. Un videoclip scurt. Geniu, acum, când vreau să încarc videoclipul pe YouTube, dau aici. Pac, încarcă videoclipul, aleg un video și atâta este. Deci da, nu uitați, fraților, să dați un like, subscribe, share și com.